Marius Țeicu. Aici suntem. cea mai prolifică fabrică de hituri din ultimii 50-60 de ani din România? Aolea. Eu cred că da. Aolea. Ești o fabrică. Marius, ești o fabrică. E o mare bucurie să le spun celor care se uită la noi că am așa, e o mare onoare și o bucurie că pot să-ți spun pe nume. Marius. Da. Eu ți-am spus, mai adevărat, cât mai stăm așa? Așa e și netul, da. Fabrică mare de hituri, Marius. Dacă spui tu... Cât? Eu nu pot să te contrazic, că tu te pricepi. Câte melodii? Nu știu, peste 500, nu știu, wow, exact. Da. 500 de melodii. Adică numai piese de muzicoșoară, fără muzicaluri, da. Show-uri de televiziune... Fără filme, fără muzică de film fără... Și alte... 500 de piese de melodii. Da. Îți propun să o luăm cu începutul. Hai să o luăm cu începutul. Viața lui Marius. Înainte aerie de așteri. Viața lui Marius Țeicu e în albumul ăsta. Prima fotografie. Oh, oh. Ia uite, mă, frate, ce frumoasă poză. Știu că nu mi-o dea, așa că mă uit la... Ba da, îți promit că fotografiile îți rămân ție. Pe cuvântul tău de onoare. Pe cuvântul meu de onoare. S-a consemnat. Vai de mine. Știi când e făcut asta? Câți ani are? În 1945, eu m-am născut în 9 mai 1945, în ziua Victoriei. Au sunat la Reșița sirenele de victorie, pentru că era prima zi de victorie. Și toți erau afară, defilau, muncitorii de la întreprindere. Taică meu era inginer la întreprindere, erau afară, defilau. Și maică mea m-a scos la geam. Și alea au fost primele aplauze care le-am primit, pentru că cei de pe stradă au început să aplaude. Uite, mi se face... Excelent. Doar așa când mi-aduc aminte, mi-a povestit mama. Și asta e făcută, deci, în vara imediat următoare. Deci aveam câteva luni. 1946 e fotografia. A, 46. Înseamnă 46. Că deja eram bătrân, aveam deja un an de război. Adică... Și primele aplauze le-ai primit atunci. Erau aplauzele victoriei de după război. Da, și erau aplauzele pentru că m-a arătat maică mea asta și toți colegii lui taică meu de interpret au aplaudat faptul că maică mi-a născut. Excelent. Înțelegi? Și mi-a povestit maică mea să știi că alea au fost primele aplauze care le-ai primit tu. Te-ai născut de ziua Victoriei. Am născut de ziua Victoriei și anul și ziua tot 9 mai 1945. Dacă nu, cumva chiar și ora 10 dimineața, nu știu. Da, la Reșița. La Reșița mergeam în fiecare vară, pentru că cât eram copil, mai mic așa, pentru că noi ne-am mutat de la, când am avut eu 2 ani, ne-am mutat de la Reșița la Timișoara. Dar în fiecare vară, părinții mei vrând să meargă și ei în concediu la mare, vin tot după el, mama, tata, nu știu ce, mă duceau la bunici. Și aveam 2 bunici într-o parte a Reșiței și 2 bunici în cealaltă parte a Reșiței, care se băteau pe mine. Ca să vin la ei și ca să nu-i supăr, mergeam 2 zile la unul, 2 zile, iar veneam 2 zile și stăteam o vară întreagă. Mă uit acum la zâmbetul tău, e exact zâmbetul tatălui tău. Da. Ești mamă, e zâmbetul, semeni mult mai mult cu tata decât cu... După aia, când am mai fost copil, semănam cu maică-mea, se spunea că... Cu ce se ocupa tata? Ce făcea? Deci, tata era inginer. Mama, atunci când m-am născut eu la primii ani de viață, așa, era casnică. Și după aia, când am venit la Timișoara, ca să spun așa, era desenatoare tehnică. Dar amândoi, bine, știau să cânte, taică meu știa să cânte la avioare, știa să cânte la acordeon, bine, deși era inginer, nu profesa treaba asta, dar de plăcere, hobby, cu prietenii pasiune. Acasă, așa cânta, au fost coriși la Filarmonica din Timișoara. Tata la tenor și mama la sopran. Deci dimineața erau la serviciul în șe, după masă mergeau acolo. Pe vremea aceea, corul nu era plătit, era așa, vineau oamenii de plăcere. Așa cum anii... ai venit tu, invitatul meu. Da, cum am venit eu, invitatul? Păi, bineînțeles. Mă luau, ba stăteam la sopran la mama în brațe, că eram în clasa 1, eram și înainte de clasa 1, sau la tata la tenor. Ba învățam știma de sopran când făceau, depinde ce pregăteau ei, că pregăteau lucruri de astea, Haydn, Beethoven, Sinfonia Noua, finala, ala o știam, îmi plăcea cel mai mult când se repeta Sinfonia Noua de Beethoven. Și îți dai seama că mergeam la concertele filarmonice din Timișoara, sâmbătă seara era și duminică la prânz.
Și seara mergeam sâmbătă seara și duminică la prânz. Se țineau tot acolo unde cinema Capitol. Exact, acum, acolo unde a fost un cinematograf, Maxim Gorki spunea atunci. Gorki spunea lângă, s-a schimbat lângă catedrală, da, la exact, catedrală. Exact, acolo mergeam. Și sâmbătă seara cu ei și duminică. Stagiune, concert acolo de concert. Ți-ai deschis urechea muzicală. Da. Și acolo, cât timp făceam treaba asta și mergeam acolo, mi-a trăznit prin cap. Era un film cu Roberto Benzi, dirijorul, care era copil atunci. În film era copil. Dar el, chiar copil fiind a dirijat, ce a ajuns? Marele Roberto Benzi. Și am văzut chestia asta și atunci m-am gândit să fac dirijat. Dar pentru că la școala de muzică în Timișoara am dat examen ca să intru în clasa întâi să vadă dacă am ureche muzicală. Până acolo. La școală, ajungem și acolo. Da? Vreau să te întreb, au prins părinții tăi marile tale succese? Da. Au prins, tata ne-a părăsit când, în 1980 și mama mea în 2018 a murit la 99 de ani, mama. Și tata la cât? Tata, deci la 81, parcă. Longevivi amândoi. Da. Și, da. Deci de la ei am moștenit, ca să au spun. Prins, de la, au prins asta. M-au văzut la televizor, au văzut show-urile au mele. Au fost vreodată la festivalul Mamaia? Nu. Nu i-ai dus niciodată la Mamaia? N-au fost niciodată. Păi de-abia mergeam eu, că mergeam. Eu n-am participat la multe festivaluri. Știu că ai un trac foarte mare, da, de tot ce înseamnă camere de film. Că, mai ales dacă e în direct. În direct, în direct știu că atunci e da. Prima dată, Marius, am vrut să fac cu tine o emisiune în direct în 1992-93 împreună cu Dodo Munteanu, fratele lui Titus. Așa. Și Dodo mi-a zis, Marius, în direct? La Timișoara. La Timișoara. Când a fost atunci? Da. Și mi-a zis, Marius, în direct în niciun caz. Da. Sunt 30 Știa de ani. Știa de la Titus, de la asta. Eu fiind cu Titus... Prieten, dar de ce ai tracul ăsta, de unde tracul ăsta de direct? Nu știu. Dar știi că e ceva foarte interesant. Până să ajung acolo, e nenorocire. Nu dorm nopțile, am emoții. Înainte de apariții? Și când începe treaba și dacă e publicul și intru în treaba... Ți-a trecut. Ai dormit azi noapte? Da. Nu toată noaptea. De teama, de grijă a interviului de acum. Da, mă gândeam. Mai, ce, da. Da. Mă întorc la părinții tăi. Da. Bucuria lor... Păi îți dai seama ce satisfacție ori. Veneau la concertele mele când veneam la Timișoara. Deci când veneam la Timișoara și eram în concert cu Olimpia, cu Mihai, cu orchestra, când am și în orchestra, atunci veneau amândoi și aveau și ei emoții, veneau verișorii mei, venea toată lumea. Cum ai simțit mândria mamei că e mama lui Marius Țeicu? Era foarte... Și deși ea îmi spunea de fiecare dată mie părțile bune pe care le aveam la o filmare, de exemplu, și părțile mai slabe, sau nu știu, în ultimii ani, ca să zic, în ultimii 20 de ani, așa, pentru că îți dai seama, dacă eu am apărut deja la televizor în 69, deja la TVR, eram pianistul Stelei Fără Nume și apăream vineri de vineri. Și mama ți era și un critic? Da, mă, vezi că ai nu știu ce ai făcut, că ăsta mai îmi spunea, mai, vezi că n-a fost bine. Dar în ultimii 20 de ani am mai învățat și eu ce să nu fac, că în primul rând îmi dudeam tot timpul mâna în păr. Trebuia sau nu trebuia? Era un tic de-al meu, știi? Da. Și îmi spunea, în ultimii ani îmi spunea, ai fost foarte, foarte bine. Mama ta. Da. Da. Și prima îmi spunea, adică acasă îmi dădeam telefon, m-ai văzut? Da, a fost foarte, Marius, ai fost foarte bine. Cum te alinta? Cum îți spune? Marius, eu îi spuneam Muti, pentru că eu ca orice bănățan care se respectă, sunt un sfert neamț, un sfert ceh și jumătate român. Hai să dăm, hai să căutăm alte fotografii. Yeah. Marius Țeicu, da. La cât să fie? Cu lira în frunte. Câți ani să... Aici să fie prin clasa 7-a. Cum ai intrat în muzică? Cum ai început muzica? Păi, în primul rând că am început de acasă.
am mai luat niște lecții de pian de pe la 5 ani, așa. Și după aia, clasa 1, am vrut să merg la școala de muzică. Am făcut mare scandal să merg la școala de muzică. În clasa 1 și la 6 ani și 4 luni. Am trebuit să mă vadă un psiholog, să vadă dacă sunt în stare să facă. Asta a zis, ok, poți să faci. M-am dus, am fost cel mai mic în clasă, tot timpul. Școală, liceu, facultate. Am fost cel mai mic. S-a întâmplat așa. Bun. Și clasa 1. Și să vadă dacă am ureche muzicală. Bine, ei nu știau că eu stau în brațe, ba la tenor, ba la sopran, la maică, părinții mea, mărește, ce părinții mei, ce cântam. Și zice că așa am început, dar una, din simfonia nouă de Beethoven, că asta se repeta. Tu la 6 ani știai simfonia de Beethoven? Da, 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 da. Pentru că asta se repeta, am fost și la concert și am fost și corul că repeta. Ori la finalul simfoniei a nouă de Beethoven, e cu cor, da? Este și cor. Așa. Și eram chiar la sopran și știam la sopran de... Adică tu aveai în urechi și în minte... Da, cuvintele mai îmbălmășeam. Da. Și ăștia că zice, dar de unde ăsta? Păi zic că... Părinții. Da, părinți. Ah, bine, bine, bine. Asta. Mi-aduc aminte treaba asta cum a... S-a uitat, aștepta să pune cuțulețul mic. Da, da, copiii la șase anișori, așa da. E, da. Păi normal, ce dragul. Da, da, asta, cățeluș cu părul, crezi? Păi, da, și tu te-ai dus la, vorba vine, examen, te-ai dus cu simfonia lui Beethoven. Păi da, asta aveam în urechi. Și cu asta ascultam fiecare, când aveau repetiții, tot timpul. Termina la oboi în clasa 12-a. Am venit, în 63 am terminat. Domnul Dan Negru, dumneavoastră ce făceați, Robie, de 163? Nu, a apărut. 63 ai terminat. Am terminat liceul și am venit cu toți în București. Deja în București, la facultate, la conservator, intrase, era deja, Magdin era acolo, că era mai mare ca Petre mine. Magdin, Petre Magdin, tot Timișorean. După care am început să cântăm cine, s-a gândit că noi să cântăm în trupă. El trompetist, eu băieți, ce să cânt? Chiar, Marius, ce colegi celebri ai avut? Păi, cel mai celebru coleg pe care l-am avut și care era și prietenul meu și îl socotea cel mai celebru a fost Titus Munteanu, care era cu 2 ani mai mare ca mine, dar vorba lui, noi ne știam de când aveam pantaloni scurți. Hai să vedem următoarea fotografie. Ia să vedem. Pe cât de mică e fotografia asta aici, pe atât de mare. Ia uite, arc peste timp. Arc peste... E Marius, îmi amintesc asta. Marius, Olimpia și Mihai, astea. De trei ori cântec, trei ori tinerețe, de trei ori zâmbet și deloc tristețe. Am luat-o cam sus. Asta era. Mergea cu o cuvintă mai jos. Ce hit a fost ăsta. Da. Wow, ce hit a fost. Textul lui Ovidiu Dumitru. Muzica a mea. Marius Țeicu. Da. Mamă, ce hit a fost ăsta. Marius, Olimpia și Mihai, un trio. Suntem un trio, cum era, un trio formidabil. Da. Suntem... Cântăm în trio orice care temă. Că armonia nu e o problemă la Marius, Olimpia și Mihai. Da. Mamă. Câți ani a durat trio ăsta? Păi... Până în 88, parcă. Din 75. 75 până în 88? Da. Să-l pline, Marius, așa-i? Cum a fost? Să-l pline și s-au făcut show-uri foarte frumoase, le-am făcut cu Titus Munteanu. Păi Titus Munteanu a venit într-o zi la Școala Populară de Artă, unde după terminarea facultății în 68, nu te mai întreba ce făceai în 68, am fost numit profesor corepetitor la clasa de canto a reputatei profesoare Florica Orescu, unde am avut elevi așa, Angela Similea, Nida Drăgan, Mirabela Dauer, Olimpia Panciu, Mihai Constantinescu. Stai, oprește-te puțin. Da. Oamenii ăștia pe care tu i-ai spus acum, da? Superstaruri în România, da? Au fost elevii tăi la școala de artă. Eu fiind corepetitor, deci doamna profesoară Florica Orescu preda partea de canto. Și eu îi acompaneam, le mai dădeam câte deci o chestie. Au fost elevii tăi toți? Da, au fost. Și deci primele mele compoziții le-am scris pentru ei. Pentru Mirabela Dauer,
prima piesă care a cântat-o ea, românească, că a cântat pe vremea aia o serie întreagă de piese italiene, așa, a fost De când te-am întâlnit, de când am fost scrisă de mine. Prima melodie a Mirabelei. Da, care a cântat-o și care a mers foarte bine pe topuri. Era topul televiziunii, era topul care venea săptămânal. Și la săptămână am fost de multe ori. La un moment dat mi-era și rușine că am fost și la vocal pe locul 2. Așa zic, ce caut la vocal pe locul 2. Așa. Și pe locul 1 la compozitori am fost de multe ori în săptămână. Și deci ne-a văzut Titus Munteanu, a venit să vadă ce mai sunt elemente tinere noi pe care să televiziunea să le sprijine. Marius, se căuta tinerețea în televiziune și atunci și cei bătrâni, oldișii, erau dați deoparte? Și nu erau dați deoparte niciodată, iar noi când am ajuns la televiziune, când eram tineri acolo, aveam mare respect față de ei. Care erau și bătrânii, vorba bine? Bătrânii, care, oricum, eu când m-am apucat de sportul ăsta, de muzica ușoară, cu asta, am lăsat muzica simfonică deoparte, am uitat să spun că am terminat la dirijat specialitate. Terminat dirijat simfonic cu maestru Conta. Iosif Conta. Iosif Conta, da. Am dirijat orchestra simfonică a radioului. Și la absolvență țin minte că am avut o parte din Sinfonia 5-a de Beethoven. Pentru că acolo era interesant dirijatul, era, puteai să încurci orchestra să se termine. Cum fac o paranteză acum? Cum era Iosif Conta? Că e considerat unul din titanii muzicii. În primul rând că era cel puțin cum l-am cunoscut eu, era foarte deschis, volubil, simpatic, așa a fost cu mine. Și imediat s-a legat. Eu am avut o ureche bună și am început la primele dăți când am fost acolo, ca și cu fiecare când vine dirijor tinerel de asta, așa, mai trăgeau câte o chestie în asta și el mi-a spus dacă nu mi-a spus nimic. Și la un moment dat am auzit eu ceva, zic, nu-i bine la Viora a doua. Și el zice, ai auzit? Da, bine, nu-i mai faceți. Iosif Conte. Îi punea să pune ca să ne prindem. Mă întorc, spune-mi, da. Care erau seniorii? Erau așa... Margareta Păslaru. Seniori? Era deja lansată. Era lansată. Margareta Păslaru era lansată deja, când îți dai seama că ne-am terminat eu în 68. Era lansată, era Marina Voica lansată, era Aurelian Andreescu lansat, Doina Badea și ceilalți care erau mai puțin mai în vârstă decât Margareta. Erau Și zim, uitându-mă la fotografia asta, cum s-a născut celebrul Titus Munteanu ne-a văzut pe noi trei, tocmai eu repetam ceva cu ei și eu mie îmi plăcea să ne mă mai joc așa și de la clasa de percuție de acolo am luat un fus care se pune la piciorul stâng, dar eu l-am pus în dreptul așa. Și aici aveam o tobă mare, care am pus-o așa, și aici era pianul. Făceam și acompania mea. Și noi cântam în trei. Noi cântam ceva, nu are importanță. Cântam vocea a doua, vocea a treia, noi cântam în primul și intră Titus. Ce e asta? Eu am crezut că s-a terminat toată treaba, că a venit inspecția. Și ne-a văzut Titus și a zis, da, gata. Veniți și ne-a prezentat lui Andu Bocăneț, Dumnezeu să-l odihnească. Era chiar în 74, dacă nu mă înșel. Bocăneț, un titan al televiziunii din România. Și lucra cu Titus Munteanu. Și m-a dus la ei, ne-a dus toți trei acolo, le-a plăcut de noi și am făcut primele show-uri cu Bocăneț și după aia s-a rupt. Cele multe cu Titus Munteanu. Și așa a apărut Doina Anastasiu. Și așa a apărut trio formidabil. Marius, Olimpia și Mihai, da. Olimpia. Și mai aveam un cântec, am mai scris un cântec tot de trei prieteni, ne-am legat pe întreaga viață să fim mereu, da, trei prieteni. Excelent. Și ăla s-a cântat mult. Olimpia Panciu a plecat. A plecat să vadă
cum mai este, și prin alte părți. În nord și... undeva, nu? Danemarca. Danemarca, Danemarca. Da. Cu Mihai ai păstrat legătura? Cu Mihai am mai păstrat, Dumnezeu să-l odihnească, nici nu vine să cred. Nici nu vine să cred. Cu Olimpia Panciu mai... Cu Mihai, bine, cu Mihai mă cunoșteam înainte de a fi elevul meu la Școala Populară de Artă, pentru că deja cântam în trupă cu Petre Magdin în formația Dixie 67. Și cântam la mare împreună și am cântat cu Mihai, cântam. Doamne, cât i-am spus Mihai și m-a ascultat. Mihai, învață și tu gitara. Să te acompaniezi la gitară, în felul ăsta înveți și armonie și te va ajuta foarte mult la piesele scrise de tine. La început, noi orchestram piesele lui Mihai. I-am orchestrat și eu câteva piese. Dar după aceea și-a pus el singur armonia când a învățat gitara. Te-a ascultat. M-a ascultat atunci, da. Și a folosit treaba asta. Un băiat extraordinar, ne-am înțeles foarte bine. Avea muzica în sânge, deși n-avea o pregătire muzicală, nu așa. Mihai cu toate astea a făcut tot ce a făcut dintr-un mare talent și un bun gust. Era o prietenie legată între voi care însemna vacanțe petrecute împreună? Da, nu neapărat vacanțe, dar ne vizitam. Serie. A fost la mine de foarte multe ori. Olimpia la și fel. Olimpia. Erau și prieteni. Da. Frumosă. Mergem frumosă mai departe, perioadă. Da? Mergem da? Mai departe. Ce fotografie. Nu-mi dau seama ce aici. Da. Deci aici a fost o Uniunea Compozitorilor a venit la un spectacol, nu mai știu unde era, și asta știu, țin minte că era în sală. Dar cine și sunt? Aici este unii dintre titanii muzicii ușoare românești. Wow, în fotografie compozitorul asta. Mișu Iancu aici. Primul, da. Compozitorul Richard Barzer. Barzer. Compozitor, profesor de armonie, de orchestrație, de contrapunct și ăsta, tatăl Dana Barzer. Uh-huh. Așa. Deci, după aceea, aici nu mai mi-aduc aminte, aici era Laurențiu Profeta. Marele Profeta. Marele Profeta. Și acum se mai cântă o piesă de-a lui, cântată de Monica Angel atunci când cântă, și Monica mi-a fost student. Nu la Școala Populară de Arte, în momentul când am fost profesor la facultate. Profeta. Nu știu dacă o să ajungem să și subiectul respectiv. Și a scris să vină la mama de măcere, care ea încă o păstrează, cum cântă și mie, dau viața mea pentru iubire. Multe de atâta hituri timp, a avut astea. Laurențiu Profeta. Da. Aici este marele Henri Mălineanu. Henri Mălineanu. Compozitorul. Aici Henri Mălineanu a scris... o mulțime de șlagăre. Mare. E greu să le... Mare. Și muzicaluri. Și de toate. Amintește-mi un hit, Animalineanu. Nu mi-aduc aminte acum, pentru că au trecut atâția ani de când am fost, de atunci le știam pe din afară și textele, dacă eram cu repetitor, îți dai seama, în perioada respectivă. Acum de-abia mi-aduc aminte pe ale mele, dacă am scris atâtea. Aici, marele Temistocle Popa, aici a fost subiectul de fabrică de șlagăre. Țărâncuță și majoritatea pieselor, cea fanfara militare, majoritatea pieselor cântate de Dan Spătaru, șlagărele, marele șlagăre al lui Dan Spătaru. E domnul cu eu cravata. Aici e Camelia Descălescu, compozitoarea Camelia Descălescu. Aici e compozitorul domnul Marius Țeicu. Marius Țeicu, care era mai la începuturi de drum, așa, mai tinerel, așa. Aici este și compozitor și mi-a fost mie profesor Nicolae Coman, profesor de contrapunct. Cam asta e. Eu am fost, da, eu am fost 74, am fost făcut membru al unui compozitor și nu cred că nu-și dorește un om care termină conservatorul sau termină acum Universitatea Națională de Muzică, se spunea conservatorul Ciprian Porumbescu era atunci, nu și-ar dori să fie primit membru al unui compozitor. Asta însemnând că deja are un număr de compoziții, că deja a luat niște premii, că a făcut... Era o recompensă uriașă. Că a făcut puțină vâlvă, așa, adică nu una, două ai devenit membru numai că ai terminat conservator. Și am fost foarte mândru că după aceea am fost cu unei dintre ei care mi-au fost profesori și i-am admirat întotdeauna prin creațiile lor să fiu coleg cu ei. E o fotografie cu statui asta. Da, da. Marius, care crezi că a fost cel mai mare compozitor de muzică ușoară din România, din toate timpurile? Să spunem că cel care a răzbit până acum, de când a compus, Ion Vasilescu.
Ion Vasilescu, da. Da, Ion Vasilescu. Multe hituri. Vai de mine, mi-am pus busuioc în păr. Pus busuioc în... Țărâncuță, țărâncuță, Ion cu bujor în obrăjoi. Suflet candriu de papugiu, cine să-l înțeleagă. Se cântă încă. A murit de mult, a murit cu ani în urmă. Da, da, da. Anii 60. Da. Deci cel mai mare în opinia ta e Ion. Eu zic, știi ce se întâmplă? Mare, mic, poporul, ascultătorii te fac mare sau mic. Dacă piesele tale se cântă după atâția ani de zile și trec ani, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 și încă se cântă, ai fost un compozitor important, zic eu. Auzi, mă uit la fotografia asta și sunt curios. Au fost presiuni în... E făcută, bănuiesc, în anii 70-80, nu? Da, 70. 70, chiar. Da. Au fost presiuni pe voi, pe compozitori, să compuneți anumite melodii care să slăvească partidul la vremea aia, sau... Nu. Nu? Nu. Pe mine atâta mă sunau tot timpul și nu știam cum să scap, ba spuneam că sunt bolnav, ba nu știu ce zic, nu știu să scriu pentru cor, pentru că piesele erau corale. Nu știu să scriu pentru cor. Nu, nu pot să spui că nu știi să scrii pentru cor, pentru că ai terminat dirijar cor orchestră. Wow. Încă o fotografie din... din albumul lui... Mamă, ce fotografie e asta! Da! Wow! Stai să o luăm așa. E Marius, e Olimpia, e Anda Călugăreanu și Aurelian Andreescu. Da. Era un disc mic. Tot de vinil, dar mic acela, cu patru piese. Erau patru piese. Și era așa, piesa, cred că Cine ești tu, pe care o cântam eu, era o portocală pe care o cânta Anda Călugăreanu, era o piesă care o cânta Olimpia Panciu și nu mai știu ce, care erau celelalte două, nu mai mi-aduc aminte, dar cred că asta a fost înainte de a-i da piesa Oameni lui Aurelian. E scris Oameni lui Aurelian. Da, păi uite. Ce vorbeam înainte? Piesa e scrisă în 73, se cântă în ziua de azi. Oameni... Deci, tu ai făcut matematică, ce ai făcut? Economie, ce ai făcut? Deci te pricepi mai bine. Din 73 și până în 2023... 23... Vai... Câți vai, ani vai, sunt? Vai, vai... Câți ani sunt? 73... 50. 50 de ani. Deci 50 de ani ca să se cânte o piesă, eu zic că e ok. Cum era? Oameni, oameni, semănați cu iubire. Câmpie și ce text frumos, Ovidiu Dumitru a scris textul. Fantastică melodie, un hit. Cum i-ai spus lui Aurelian Andreescu că-i dai melodia? Păi, el era, ne cunoșteam de pe la televiziune, dar nu, el era mare deja. Ții minte ziua în care l-ai sunat? Cum l-ai sunat? Păi, eu apărusem de-abia prin 70-71, deja cântam Frumoasele Duminici, noi cu Olimpia, Iubire, Cuvânt, tot cu Olimpia, aveam mai multe piese de astea. Mihai îmi cânta niște piese de ale mele. M-am dus la el într-o zi la televiziune și zic, nu poți, dai timp să vii pe la mine acasă, uite, vine festivalul de la mama. Și am scris și eu o piesă, m-am gândit să o cânti tu. Nu știu dacă o să-ți placă, nu știu ce, deja am vorbit cu Ovidiu, cred că mi-a făcut textul, nu mai țin minte. Și l-am chemat la mine acasă, aveam o pianină așa, și am început să-i cânt, ascultat, gata. Facem treabă cu piesa asta, zice. Aurelian Andreescu. Facem treabă cu piesa asta. I-a plăcut foarte mult și a cântat-o, cred că, de sute de ori. E unul din marele hituri. A cântat-o de sute de ori. După aia a cântat-o la un moment dat împreună cu un cântăreț foarte bun din Iugoslavia. Și au făcut o chestie jumătate în limba sârbă, jumătate în limba română. Cum era Aurelian Andreescu? În primul rând era... Pe mine mă eclipsa din punct de vedere muzical, adică asta vedeam la el în primul rând, că așa l-am văzut la televizor, l-am ascultat piesele, era extraordinar de talentat, fantastic, uluitor de talentat. N-avea studii muzicale, nu? Nu știu, nu era... Uite că nu știu. Nu l-am văzut cântând după note, de exemplu, dar nu era singurul. Așa e, da. Deci nu era important, pentru că în momentul când deschidea vocea și în primul rând că învăța așa de repede că nu mai era nevoie să-i dai note, adică asculta odată și gata, hai la imprimare. Și a fost la imprimare, a făcut, țin minte, când T8 sus la radio,
Am fost imprimarea cu el și aia erau toți. S-au strâns lumea acolo când s-a terminat piesa. M-am dus cu orchestrația scrisă de mine pentru orchestră mare, Sile Dinicu. Eram deja la a doua, a treia orchestrație pentru orchestră mare și da, la prima când m-am dus eram să leșin. Când ați fost cu melodia Oameni la Mamaia, a luat aplauze? Nu, n-a intrat la Mamaia. Poftim? Zic, n-a intrat la Mamaia. Stai puțin, și tu Oameni n-a prins? N-a intrat, dar mie mi s-a explicat atunci de ce. Și poate că, eu știu, au judecat-o în felul ăsta. Adică eu am dat niște piese. Din patru piese pe care am dat eu, trei au intrat la Mamaia. Dar dintre astea patru, mai era una, asta era stil blues, Oameni, dar mai era una, Chemarea, care cântă Romcescu. Și pentru că amândouă erau blues și Aurică mai avea niște piese, chiar una de-a mea, dar alta, au luat-o pe aia alaltă. Wow. Și n-a intrat asta. Și hitul ăsta, care a rezistat 50 de ani, a căzut la preselecție. Extraordinar. Ce s-a întâmplat. Wow. Cum era Anda Călugăreanu, Marius? Anda Călugăreanu era o spumă, o bombă, o explozie, de talent, de temperament, de... I-ai făcut super hitul lumea toată era. O portocală. Wow. Eu pe telefonul meu... E ea, Anda, care cântă o portocală. Dacă sun eu pe telefonul tău, sunetul de apel e lumea ta? Piesa cu ea, o melodia portocală. Ta? Toate piesele acolo, când nu răspund imediat trebuie acolo, eu pot să ascult toate piesele. Marius. Țeicu. Sunt curios. Și uite, să-ți arăt că sună Dan Negru. Fii atent, să-ți arăt. Stai, că se introducerea. Deja unde mă duc la magazine, lumea începe la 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 la. Și continuă. Dar lasă puțin, că e interesant. Ai melodia? Da? De ce toată piesa? Extraordinar. Nu crede. Wow. Și deja când mă duc, îți dai seama, după atâția ani, lumea știe o portocală. Tot 50 de ani. Wow, mi se... În 73 am scris-o împreună cu Oameni, în același an. Și lumea știe de o portocală. A fost preluată de copii, de trupe, de formații. Cum ți-a venit ideea să faci? Păi eu am făcut piesa prima dată și Ovidiu Dumitru, mi-a făcut textul și a trăznit-o cu o portocală, care cântam în Germania și nu știau ce e o portocală, și cântam, într-o zi mi-ai dăruit ein Apfelsine, Apfelsine, știi? Au ei, ce chestia asta? Și toată lumea știa Apfelsine, unde cântam noi cu Dumbrava. Anda Călugăreanu. Da, și am scris asta. I-am scris piesa O Portocală. I-a plăcut foarte mult la imprimare. În primul rând, când, după ce am făcut imprimare, toată lumea cânta pe acolo prin orchestră, refren. O portocală, că au stat la... Să vadă că i-am spus că e vorba de O Portocală. Ai scris O Portocală acum, că ăsta e subiect, O Portocală. Și au stat acolo să vadă când a suprapus ea. Și când a suprapus ea, toată lumea era cu O Portocală, a plecat de acolo cu O Portocală. Fiane, mă duc în turneu cu Anda Călugăreanu. Să vedem cum e, și eram curios să văd cum era. Deja se deduse la radio de o săptămână atât, piesa de o săptămână. Lumea știa piesa și a făcut de trei ori bis Anda Călugăreanu în turneul ăla, la fiecare spectacol, adică de trei ori. Așa de aprins. Repede a prins, datorită textului și piesa și ea. Un și împreună. Extraordinar. Da. Și împreună. Mă uit la fotografia asta și mă gândesc că Anda s-a prăpădit la vreo 40 și ceva de ani și Aurelian Andreescu tot la 40 și ceva de ani. Tineri, într-o tinerețe. Mai aveau multe de spus. Mergem mai departe. Ia uite. Ce fotografie. Puiu Maximilian, Mihai Maximilian, scriitorul și a scris și texte. A scris și foarte multe sketch-uri și... Domnul din fantastic. Fotografie, domnul da. Din fotografie, soțul Stelei Popescu. Soțul Stelei Popescu. Unul din cei mai mari scenariști. Exact, am făcut și turnee împreună și cu el și cu Stella și cu Arșinel. Vreau să spun că știam pe din afară tot ce făceau ei pe scenă acolo și cu toate astea râdeam cu lacrimi la fiecare spectacol care îl aveam cu ei.
A făcut niște texte fantastice. A făcut soțul Stelei Popescu, Puiu Maximilian, ți-a făcut vreo... Da, mi-a scris un text la o piesă care și aia are vreo 40 ceva de ani. Oare nu și muzica una dintre minuni? Tu ai vreo melodie care să nu fie hit? Tu ai vreo melodie? Că acum tot ce am povestit noi și tot ce mi-ai fredonat e super hit. Păi da, da. De melodiile care nu sunt hit, nu le mai țin minte nici eu dacă nu sunt hit. Logic. Oare nu-i și muzica e scrisă de... Da, a opta minune. Da. Da. Și a cântat-o. Îți dai seama? A cântat-o ori concurs la festivalul de la Mamaia, de către cine? Prima dată când au cântat împreună și ultima oară. N-au mai cântat alte piese împreună. Angela Simila și Corina Chiriac. Când au cântat astea, toți compozitorii au venit la mine și mă, ce bine că era ori concurs, că nu era un concurs, că lumea era în picioare. Erau ele două care erau. Dar acum am reușit să le strâng la o emisiune care am avut-o la Național TV și au venit și au mai cântat-o după atâția ani, au mai cântat odată piesă. Trebuie să amintesc de cântăreții pentru care am scris, pentru că ei... O să-i vedem mai încolo, o să-i vedem. Și să amintești și ceilalți care nu le-ai ales tu. Clar, Marius. Că tu le-ai ales, trebuie să știi. Da. Marius, care e cea mai frumoasă declarație de dragoste pe care ai primit-o de la vreun fan de-al tău, de la un admirator de-al tău? Stai mă, că dacă e să mă gândesc la ceva, nu știu dacă știți, spun o chestie care pe mine m-a impresionat extraordinar de mult. Eram într-un turneu în Germania cu Angela Similia, cu Adriana Trantafir, cu un băiat, un domn de care cânta la Taragot extraordinar, dar uite, îmi scapă că de mult s-a întâmplat asta. Nu e Fărcaș. E cu Fărcaș. Pe bărând că și eu am fost obăist și el tot obăiste și cânta la Taragot și așa. Dar era tot oboi, el a terminat și oboiul l-a terminat la Cluj, cred că, la conservatorul din Cluj. Erați în Germania, în Germania, spectacol în Germania, frumos așa. Și eu cu Angela eram pe așteptam să-i întreb, era Adriana Trandafir. Și vin la noi doi soț-soție, la o vârstă cam așa, la vreo 50 de ani, să zicem, cu un disc în mână, dacă vreți să le dați un autograf pe acest disc. Discul se chemam Nu-mi lua o biră dacă pleci, piesa mea, care era Dacă pleci, asta am scris-o tot după versul lui Teodora Popa Mazil. Și vine cu discul ăla așa, scriu și eu acolo, scrie și Angela, mă, și l-am văzut discul ăla, avea niște pete pe el și făcut așa ca și cum a... Uzat. Ca și cum a căzut apă pe el, știi cum se face cartonul când... Așa. Și de ce se întâmplă? Păi zice, eu, dar n-aveți dumneavoastră răbdare. Bă, avem răbdare, că mai avem până... Și ne-a povestit următorul lucru. Ei au fugit din țară și pe la Dunăre, când au traversat cu o barcă noaptea, aveau la ei un rucsac. În rucsacul ăla era el cu soția sa și în rucsacul respectiv aveau apă, mâncare, nu știu ce, și discul ăsta. Incredibil. Yeah. Incredibil. E partea de România pe care au luat-o cu ei. Da. Este peste asta, eu n-am găsit o chestie de asta să treacă atât. O iubire atât de mare să fie pentru Angela și pentru mine, că eram și eu acolo, piesele erau toate ale mele. Aia e România pe care au luat-o ei. Au luat-o și dai seama că ne-am țărutat, ne-am pupat, ne-am asta. M-a impresionat extraordinar. Merg mai departe. Da, da. O fotografie e alb-negru, are niște ani fotografia asta. Primul meu premiu la Mamaia, 1973, când s-a spus că a intrat Chemarea Dragostei cu Romcescu. Da, da, da. Asta e pe scenă. 1973. Și trei, numai titani sunt aici, fii atent, festivalul de la Mamaia. George Grigoriu, marele George Grigoriu, compozitorul George Grigoriu, care mi-a fost naș la căsătoria mea cu Rodica. Extraordinar. Da. Ținea foarte mult la mine și George Grigoriu și cu Simona Grigoriu, soția de-a mea, a fost nașa mea. Aici făcea parte, iartă-mă, din trio Grigoriu. Era George Grigoriu, uite-l pe Angel Grigoriu, wow, scriitor și textier, care și cu Cezar Grigoriu, cu care cu toți trei am colaborat. Fii atent să vezi, acum nici m-am gândit la treaba asta. George Grigoriu am imprimat eu vocal o piesă. Frumoasă fată se chema.
Cu Angel Grigore am scris multe piese pe care mi-a făcut textul, de exemplu, Voi copii, sau, minunea, sau multe alte piese. Aici, și cu Cezar Grigoriu, cel de-a treia, care era regizor de film, am scris muzica la un film regizat de el. Ca să vezi. Așa, aici este Romeo Ioculescu, că își scria împreună Angel Grigoriu cu Romeo. Celebrul Romeo. Flavia Buref. Uite, și cu ea am avut multe succese. Marele compozitor Radu Șerban. Ce să mai... Uite aici, Aurel Storin. Și scritor și textier. Textier, da. Așa, și cu băiatul care la primul meu festival ne-a urcat pe scenă. Acolo să-ți povestesc o chestie interesantă cu Romcescu. Măi, intrăm noi... Adrian Romcescu. Băi, pentru prima oară eu, ca în calitate de compozitor, acolo pe scenă la Mamaia, mai avusesem spectacole înainte, la Mamaia, până în 73, că mai cânta pe Litoral de 68 de ani. Bun. Și el, pentru prima oară, ca interpret, acolo, emoția amândoi, curgea emoția de noi. Și ne dă la hotel, să stăm în aceeași cameră, noi la hotel. Eu fiind profesorul lui... la Școala Populară de Arte, el fiind mai mic cu vreo 9 ani decât mine. La vioară era. Era încă student, elev la vioară la liceul de muzică. Și era elevul din București. Tău, Romcescu. Era elevul meu acolo. Eu, în calitate de corepetitor, cum ți-am spus, nu vreau să mă elijez în altceva decât ce am fost atunci. Dar îți dai seama că la fiecare au mai învățat ceva de la mine, așa spun ei după aceea, așa au spus. Așa. Și eu, pentru că el cânta și era important să nu răcească vedeta cu geam, zic, erau două paturi, unul la geam și unul mai spre ușă. Și zic, Adriane, dragă, tu unde vrei să stai? Unde ți-e mai bine? Domn profesor, mie mi-este indiferent unde stau, dar nu vreau să stau la ala de la geam, că mă trage. Dar el a zis că e indiferent. Indiferent, dar n-aș vrea acolo. Nu, în ala, că mă trage acolo. Mă, a cântat băiatul excepțional, se mai cânta într-o interpretare. Era perioada când festivalul de la Mamaia, fiecare piesă care s-a intrat trebuia să orchestrezi pentru două soliști diferiți, în maniere diferite orchestrațiile, pentru orchestra mare. Și am orchestrat-o și pentru Dida Dragan, care și ea mi-a fost elevă tot de acolo. Deci noi am venit practic de la clasă, pac, să mergem acolo. Și în gală a fost aleasă de către jur să cânte Romcescu piesă. Și a fost pusă ultima piesă, pentru că era anul în care nu s-a dat premiul 1, premiul 2 și premiul 3, ci premiul Consiliului Culturii, premiul nu știu ce, mai era un premiu așa, televiziune sau nu știu ce, și premiul Uniunii Compozitorilor. Și pentru că era premiul Uniunii Compozitorilor care mi-au dat mie premiul, s-a închis festivalul cu ăsta, cu piesa asta, gala, controlez, s-a închis gala cu piesa Chemarea, așa, a avut aplauze extraordinare Mircea Romcescu, Adrian Romcescu, a avut și în concurs când a cântat-o și asta, și a fost obligat să facă bis, și pentru că nu era voie, că era transmisie în directă, au dat telefon de pe scenă la publicul a cerut, n-a vrut să se oprească. Publicul nu s-a oprit. Și cei de la televiziune n-aveau ce să oprească. Nu știau ce să facem, nu puteam să oprească. Și a dat telefonul Vornicul la București, și Vornicul București a zis bine, bis. A fost singura dată când s-a făcut bisul, așa am aflat după aceea. S-a făcut bisul la Mamaia, cu Adrian. I-a prins bine locul în hotel, în camera de hotel. I-a prins bine că n-a stat la geam. Știi, mă uit la... E adevărat, toată treaba e adevărată, și a fost un început fulminant pentru el. Mă uit la fotografia asta, mi-ai spus niște oameni extraordinari, Aurel Storin, Trio Grigoriu, și mă gândesc că oamenii ăștia oarecum sunt uitați de publicul larg azi. De exemplu, George Grigoriu, numele lui este pe... poartă numele lui Festivalul Internațional de la Brăila, unde în ultimii 5 ani sau 6 ani, că anii trec de te sperii, am fost președintele jurului acolo. Și vreau să spun că e un festival important, obligatoriu se cântă o piesă a lui George Grigoriu. Și a demonstrat
compozitorul George Grigoriu, iată că a demonstrat în timp că piesele lui încă fac succes și sunt alese de acești cântăreți, pentru că dacă n-ar fi găsit nicio piesă, n-ar fi venit acolo să cânte. Nu crezi, Marius, că oamenii ăștia din fotografie, pilonii muzicii ușoare românești, nu crezi că sunt uitați azi? Ba da. Ba da. Suntem de multe ori uitați și noi care mai trăim, dar ei săraci. George Grigoriu, datorită faptului că s-a muncit foarte mult, Andreea, fata, și cu Ionel Tudor, soțul Andrei, și s-au muncit mult să facă acest festival și au găsit la Brăila oameni doritori de cultură și care au fost... Și iată că e festivalul ăla, acum nu s-a ținut anul trecut, din cauza pandemiei și astea, dar restul a fost cu săli pline. Festival internațional, veneau cântăreți importanți din Italia, a venit din Brazilia, au venit din Europa... Te întreb, Marius, te întreb, mă uit la Sanremo. Italia, Sanremo. Mă uit la Franța lui Mireille Mathieu. Nu i-a uitat. De unde uitarea? Ei sunt și chemați acolo. Ei sunt chemați acolo, cântăreți. Chiar dacă nu cântă ultimele șlagări, au rămas acolo pentru că le-am explicat întotdeauna. Eu iubesc foarte mulți instrumentiști, compozitori și interpreți tineri. Lansați? Ăia talentați. Îi iubesc și le dau telefon și îi felicit pentru ce fac și ce asta. Dar trebuie cei realizatorii, ca să iei radio, că nu știu, eu nu pot să mă plâng. Sunt dat și pe unele posturi de radio, sunt dat și la televizor. Dar trebuie să înțeleagă că există un public foarte divers. Nu numai din punct de vedere al gustului, ci și din punct de vedere al vârstei. Și există o istorie. E rar să găsești un om, să zicem, de 60 de ani care să fie nebunit după ultimul șlagăr care apare acum sau după un rap sau după ce... Nu mi-ai răspuns. De unde uitarea asta a românilor? Nu știu, nu-mi dau seama. Ce fotografie! Da. Cele trei. Dom'le, cele trei. Angela, Corina și Mirabela. Mirabela, da. Eu sunt foarte mândru și le mulțumesc încă o dată, în primul rând, pentru tot ce au făcut ca eu să fiu cunoscut în calitate de compozitor, pentru că au cântat, sunt trei cântărețe extraordinare, fantastice, și am fost fericit când au fost de acord să vină în această emisiune, care este o emisiune... Le-ai dus la oaltă. Da. Nu e ușor, foarte lucru, nu? Foarte mândru că le-am adus la o emisiune să fie toate trei, la o emisiune de televiziune. Nu, și... Marius, nu e ușor să le adun pe toate trei la oaltă, așa e? Păi mai arată-mi o emisiune în afară de aia unde au fost chiar toate trei, acum în ultimii... De ce? De ce? Pentru că fiecare e angrenat în altă parte. Nu, ei s-au înțeles într-o prietenie. S-au înțeles foarte bine, s-au stimat, s-au apreciat. Când intra una în festivalul de la Mamaia în concurs și cânta o piesă, aialaltă stătea în ăsta și nu aștepta ca să se încurce aialaltă, să se bucure, și din potrivă, intru acum, îi rup. Și intra următoarea și cânta și extraordinar. După aia venea alta și vrea să cânte și aia bine. Adică era bătaia pentru valoare, știi? Nu. Ar fi previzibilă întrebarea, așa-i? Da. Ar fi previzibil să te întreb acum. Da. Care ți se pare cea mai? Da. Dintre cele trei, cea mai bună cântăreață a fost, da. Și în afară, de vreau să spun că eu am colaborat foarte mult cu Angela, cu Corina, am cântat spectacole împreună, am cântat împreună, am făcut show-uri de televiziune împreună, le-am compus, le-am acompaniat. Mă înțeleg bine și trebuie să spun și de alte care nu apar aici, trebuie să vorbesc și de Loredana Groza, ce va fi cu iubirea mea, dau viața mea pentru o iubire, cine a cântat-o? Monica Angel, care la încercare. A luat și cerbul, Monica, așa. Eu te voi iubi, cine a cântat-o? Pe mâna, banana, pe toată viața mea. Angela Simin. Mă, de unde știi?
pune-mă la încercare. Dai liberit. Nu e Angela? Nu e Angela? Nu, Daminescu. Daminescu, Adrian Daminescu, da. Doamne, dacă vrei. Așa, și aș mai aminti, aș mai vrea să vă să nu vă supărați dacă v-am uitat pe care vă cam și eu emoții. Și sunt mulți care datorită lor am ajuns și eu Marius, compozitor. Marius, am o curiozitate. Da. Care e cel mai mare? Silvia Dumitrescu. Care? Nu, da. Te întreb. Da, da. Să-mi răspunzi. Da. Serios. Cum să nu? Ai văzut că îți răspund la toate. Fian, care e cea mai mare voce din muzica românească din toate timpurile? Voce din muzica românească. L-am văzut pe Aurelian Andreescu lângă tine. O vedem pe deci, Angela. Deci care e cea eu mai mare așa voce? Rămân la... Eu rămân la Aurelian Andreescu. Aurică, care avea o voce, mie pe plan internațional îmi plăcea Tom Jones. Mm-hmm. Se apropia Andreescu? Da. Adică amândoi aveau niște armonice în voce extraordinare. Marius. Da. Încă o fotografie din albumul tău. O, ne întoarcem iar în timp. Nu știu ce e aici. Povestește-mi. Domnule, aici este... Mirele ești tu? Mănăstirea Cernica, 1975, când m-am căsătorit cu Rodica religios aici. 75. Și uite aici Rodica, da, aici este George Grigoriu, nașul meu, și Simona Grigoriu, nașa mea. George Grigoriu ți-a fost naș? Mi-a fost naș, da, da, da. Am spus înainte, da. Sau nu mai țin minte, că nici eu nu mai țin minte ce spun. Așa, aici e Johnny Dimitriu, prezentatorul cu care noi mergeam în toate spectacolele. Mi se Dumnezeu pare mie sau odihnească. E Besoiu în spate? Nu, nu, aici este Ion Dichiseanu. Ion Dichiseanu, eram prieten și... Deci, Dichiseanu e în spate acolo, da? Da, da, da. Și eram prieten și îmi spunea așa, eu vreau să fiu nașul. Zic, mă, nu poți să fii nașul că nu ești căsătorit. Dichiseanu. Da, băi, eu trebuie să fiu nașul tău. Măi, nu poți, mă. Dar dacă vrei, am inventat eu, dacă vrei, ești nașul de-al doilea. Bine. S-a dus la biserică și a stat singur, că n-avea, că nu putea să fie cu Johnny. Așa, firea. Și a fost de-al doilea, da, Ion Dichiseanu. Da. Dom'le, chestia asta, poza asta, mi-aduc aminte că cum am îndrăgostit eu de Rodica. Am întâlnit-o în casă la Ion Cristinoiu, Dumnezeu să-l odihnească. Alt mare dispărut. Și... A venit acolo pentru că ea era vecină cu ei. Eu stăteam în altă parte. Și când am văzut-o, era pe scaun acolo și pe scaun aici, lumea vorbea noi. Și ne-am uitat așa unul la altul și ăștia spun că ne-am uitat niște minute în șir și ei s-au simțit prost și au ieșit afară. Fără să vorbim. Ne-am uitat în ochi, așa. Așa a apărut piesa, că i-am spus de subiectul ăsta lui Ovidiu Dumitru. M-am îndrăgostit la prima vedere, la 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 la, e o piesă mișcată. După aia, mai târziu, a apărut Dragostea la prima vedere, cam după 10-15 ani, cântată de... Micolov? Da, de nu Micolov. Nu-mi spune că tu ai făcut și melodia. Nu, aia nu. Nu. Aia e lui. Dar asta, prima dată cum m-am îndrăgostit la prima vedere, chestia cu prima vedere, a fost la piesa asta mea în 76, cred. În 75 ne-am căsătorit și în 76... O cunosc pe doamna, am întâlnit-o și eu, sunteți împreună de atâta vreme. De atâta da, păi suntem, facem 50 de ani, adică nunta de aur, să dea Dumnezeu să o apucăm, peste 4 ani. Ar fi nunta de argint. Da, stai, nunta de argint, ca să trecem pe nunta de argint la 25 de ani, că așa eu habar n-aveam când erau ăștia, zice, nunta de kilhilimbar, nunta da, de vinilin, da, da. Da, da, da. Nunta de argint la 25 de ani. Și ne-am dus în același loc, la mănăstirea Cernica, și în aceeași biserică, și în aceea, am făcut la 25 de ani, frumos. Și în același loc am făcut fotografie. Cum ați reușit toți anii ăștia? Foarte ușor. Atunci când există iubire, în primul rând, respect de o parte și de cealaltă, admirație de o parte și de cealaltă, să-l admiri pe celălalt pentru calitățile pe care le are. Nu să-i scoți în evidență defectele, ci să-i admiri calitățile, să le înțelegi și să le cultivi și tu și să nu se ajungă la certuri care... Nu mai pot aduce după ele împăcarea. Nu te mai întorci. Nu, așa, adică
sunt mai multe lucruri. Dar și sigur că sunt niște lucruri care nu se pot explica. Care sunt... Minutele alea de la început au contat. Minutele alea au contat enorm. Ochi în ochi. Exact. Încă le mai ai, minutele alea încă... Da. Eu de atunci n-am văzut ochi mai frumoși decât... La mine se plâng decât la fel de frumoși și la Patricia, la fata mea. Da. Ia-i, Patrici. Deci, aici a fost cea mai mare fericire în viața mea atunci când s-a născut ea. Aici a fost bucurie cât a trăit și cea mai mare durere a mea și a Rodicăi a fost când a plecat. În ce an e fotografia asta? Asta este în 76. Atunci s-a născut. Da. E la maternitate. Uite, George Grigoriu în spate. O, Doamne, e George Grigoriu, a fost naș. Da, așa. Da. Iar nașii ei a fost cei doi frați gemeni, copiii lui George Grigoriu, Patricia și Cezărică, Cezar, care îi spune Cezar Grigoriu. Au fost nașii, erau copii și erau nașii. A fost, Marius, un virus care a declanșat leucemia, nu? Da, a fost retro... Nu mai țin minte, uite că știam pe din afară toate alea că s-au nemecat. Un virus, nu știu, nu retrovirus, nu mai știu, care a declanșat leucemia. Adică, cred că retrovirus sau ceva de genul ăsta putea să aibă două finalizări. Ori să paralizeze tot restul vieții, ori să facă leucemie. A făcut leucemie. Noi atunci am sperat că prin tratament prin asta a trecut timp de 3 ani prin niște lucruri groaznice. Am fost cu ea de sute de ori la analize, la spital. Umbram cu iprubeta de sânge la mine și duceam la câte un institut unde era mai performant în a face la analize și ne bucuram când era mai bine. După aia iară era mai rău. A făcut tot ce trebuie de capul meu și de viața mea. Marius, și... ai mai reușit să compui după ce s-a stins Patricia? Nu, n-am reușit. Nu, când s-a îmbolnăvit în 75, în 2015, atunci am compus ultimele piese. În 2016 am mai orchestrat ce aveam compus, dar n-am mai compus. Am mai compus ceva acum, stând acasă la un moment dat, dar e în sertar undeva. I-am pus-o lui Moculescu la telefon și i-a plăcut și i-am pus-o și lui Andrei Tudor. Și le-a plăcut și lui. Și am pus-o și unei mari cântărețe, nu vreau să spun care, i-a plăcut, dar am lăsat-o deocamdată în stand-by. N-am mai fost același. Se vede. Ochii Doamnei. Da. Ochii... Da. Și zâmbetul. Și zâmbetul. Da. Da. Ai apucat să-i spui tot? Niciodată nu a pus să spui tot unui om care, când îl pierzi, că îți dai seama că nu i-ai spus tot. Dar i-am spus cât o admir, i-am spus... A prins, da, tot ce am realizat eu. Da, sigur că da. Și îți dai seama că în momentul când a plecat, în 2018 a plecat maică. 2017 erau copiii mici amândoi, nepoții mei, dragii mei nepoți. Copiii Patriciei, da. Acum, pe 8 martie, Casandra, fetița, a făcut 11 ani și Andrei face acum pe 27, deci tot în martie, născuți amândoi în martie, ca și Rodica, care e tot în martie. Pe 27 face 14 ani. Deci, acum a fost la noi Andrei, înainte a fost pentru o săptămână. Acum și cu pandemia asta ne frică să ne vedem cu ei, că mai merge la școală, în clasa 8-a, acum se duce și face cursurile acolo. Aia mică fiind a 4-a, merge și ea tot timpul, pentru că primii 4 ani se duce acolo și ne-a fost frică și ne-am văzut mai cu mască, mai... Da, da, da. Marius, da. O să închid albumul ăsta. O mare fabrică de hituri.
poate cea mai mare fabrică de hituri. Măi, eu îți mulțumesc, Dane, că m-ai invitat și pe mine în acest proiect și care găsesc eu un proiect extraordinar. Îmi pare rău că am auzit, emoționat cu am auzit ce invitați ai mai avut, invitații extraordinare la rândul lor. Și tu ești un om extraordinar. Am voie să nu tăiați lucrul ăsta, că Dan e un om extraordinar. Și nu spun asta că e timișorean de-a meu, ci că așa este. Are suflet, mulțumesc, are mulțumesc, talent. Trebuie să spun că fotografia Patricii a fost aleasă de tine. Și că nu am vrut noi să-ți stârnim emoțiile astea. Da. A fost aleasă de mine pentru că trebuia și ea să fie aici. E întotdeauna. Da.